pe ce, nu mai am pe ce. Pe partea a doua din video. Tu trebuie lucra la ăla. Să face nebunia. Aia nu era. Nu e a ta aia. Cutia? Da. Vedeți, bă, copii, dacă nu vă place școala ce ajungeți să faceți, Dați la măsură. Deveniți ingineri în salubritate, ca mine. hai, ne apucăm azi. Mai mult facem curat decât Doar Îi duce și filmează acolo. are domn mecanicul o pasiune și un chef pe el azi. Nu mai beți. Deci mergeam pe stradă și m-a mușcat și aseară un cer. Dic Cerbu. Un cer din ăsta. Îl am pe mână, știu, îl cunosc. Și eu aici. L-am tatuat. Am făcut de mâncare, uite. M-a mușcat cartofi. Te-am mușcat cartofii? Cartofi fac și eu când ajung acasă. Bun. Ce facem azi? Adică tot la ăsta, dar ce facem azi? Ce facem azi? A trecut ceva vreme de când... Ce drept e asta? Nu am mai lucrat la mizeria asta. Alu. Ală. Uite aici, săracul. Am pus distribuția, dar trebuie să o dăm din nou jos. Cum să dai distribuție jos? Păi și cum îți schimbi pinul? Corect. Evo, Prin Bluetooth. Evo. Dari a luat pinionul ăsta de Evo. Noi l-am lăsat pe la mașini și aparent trebuie schimbat și ăsta. Și a durat o veșnicie și o viață de câine. Nu a ajuns. Dar unde e? Du-te de acolo, lasă-mă în pace. Unde e? Și acum îl schimbăm. Care opinion? Stai să vedem. Ăsta, mă. De acolo. E acolo în cutie. Eu să ce se întâmplă aici. Nii, bă, că mi sparg motorul. Zi, bă, Ce? mai ai răbdare. Nu. Abia aștept să facă știu. Știi. A, bă, liniștit că prima îl fac pe al meu. Vezi că altceva ai zis pe alt video. Că prima oară e a lui. Ba, e adevărat, avem dovadă. Păi și în afară de chestia asta de aici ce mai schimbi azi? Închis tot motorul? Da, capacul sus, capacul la distribuție, semeringul la vibrochenj, după aia dăm mai jos. Da. Do you feel excited? Very. Very, very, Very. very cool. Da, am descoperit că având Mivec-ul de asta pe axa de, deci Mivec-ul de stoc, nivel. Zici tu că e distribuția variabilă. distribuția variabilă pe axa de Evo, asta e puțin mai agresivă, asta era stoc și atunci am zis că punem tot de Evo ca să ajute în Cum pe complet. ușă de țel, Cum? Deci ce este acela Mivec? Habar n-am. E cu untură sau fără? Contură de balenă. Ți? Dacă crezi că e nevoie și ăla. Hai să vedem. Are gaură în el sau ceva? Ce? Gaură în el? Nu. Nu are. E ok. Deci ne apucăm să dăm asta jos, Desene. practic. Da. Mivec. Sună ceva unguresc. No, Mivec, tu. No, chiaz. Chij arată. Mivec. Bun, hai să ne apucăm de treabă, că iară scapă ambreiajul sau lanțul. Patinează. Ce se întâmplă aici? Nimica. De ce schimb păreri? Schimbăm semeringul. Sau cum zic unii, simmeringu. Hai că mai mereu un sezon.
Da, nu am pus să merg cu nou. Păi nu faci un unboxing ceva? Da, nu. 7 unboxing. Trebuie să vă salut minuta. Ca să salut în mecanică. Am un tartru pe dinți incredibil, trebuie să mă duc la detartraj. Uite. E rău. Salut. Salut. Oameni harnici, mă. Da, să-i dau și la asta. Stai, să nu pierzi squirtul. Ține un pic mai așa să Dă mă niște. Deci pe pardon. Bun, lasă așa și îl suflăm cu aia. Ți-ai lăsat burtă, bă, lângă. Nu-i de la burtă. Am părut de la... Se îngrașă ca un porc. Munca nu-ți mai place. Nu, munca nu mirează fraierii. Bun, adă un pic capacul, te rog. Cu asta va fi prinsă turbina. Cei 425 de cai vor fi stăpâniți în acest... Vezi că nu e herghelie de la izvin. Oleu! Toace limbus. Câți cai va dezvolta acest propulsor? 200. Du-te, bă, de ăștia. 180. Du-te, bă, de aici. 180 are acum. Nu, are 140. Câți cai va dezvolta acest propulsor? Câți cai este înhămați la această... Alin, câți cai va dezvolta acest propulsor în urma modificărilor? 7 catralioane. modificare? Răspuns corect, cai nu e important. 3 turbine. În urma dezinstalării, dat un install, pui în rar, click dreapta, delete, fmm, dracu știe, nu știu, că tot da Domnul. Zi, Daria. Cât 244. bus vrei să împingi la piept în motorul ăsta? 07. Slăbuț, simplă. Slăbuț! Mai zis slăbuț de 2 ori, că mâine ne apucăm, schimbăm dracu și Păi, pistoanele. Băgam mea și picioarele. Că așa faci tu. Nu știu, ai un gaz. Ceartă-l. Ai tu ceva așa, tă? Da, Mică sună și la mine. da. Toată lumea e pe telefon. Bine, ceau. Dă-și tu aici cu dești. S-a adus între timp. Vezi, pe tine de nu te sună nimeni? De lupță de mari. Oh, pump it up from the gym. Come on, feel pump it. I want you to know, pump it up. You the best, we pump it up. Don't you know, pump it up. You the best, we pump it up. Don't you know? Bă, proști ăștia. Deci că e trenul de la Alin la Oravița. Ai plecat. Du-te în gură că mă trezesc la 5. Bă, cât de lenești. Bă, putoare ești. Stai. Stai că mă ridic, mă. Nu te ridica. De ce? Nu te ridica. Nu vine.
eticheta. Fine, pump. Check it out, little bit. No. Bă, nu. Dă-i mă! Lasă! Bă, mi-ai dat în ochi, du-te. Da, mă, Ai, am dat în ochi. Lasă-mă! Dă mă când arde mă! Tu să filmezi? Fii gâște-ne pe orz. No, pompi, era. Bă, termină! Vezi că o să îl stingă draful ăsta. Serios că e mult în el. Nu, să vezi ce pune în gură. Cum plecai cu ăla în flăcări pe aici? Eu l-am afară. Oh, pompi, era. Pom de gem, pom mă, da? Ce le fac? Aferă ce? Suntem dream catchers! Check it out. Child catchers! Miroase cauciuca. Nu putem, te-ai mai încălzit așa din iarnă. E așa. Arată motor. Arată motor. E doar partea a doua. Ne vedem în partea a treia. Mai că scapă gara și piciorul. Hai de pui mei. Continuăm. Pe vară, sper. 2029. Băi, du-te, filmează acolo 2029. Da, următoarea mișcare după ce dau gaură și fac returul la Turboleanu. Următoarea mișcare e să băgăm aici un blocant. Da, mai trebuie, ce mai trebuie aici? Mai e niște Pileul piese de a cincea, niște șuruburi care s-au desfăcut Între în timp. timpul funcționării Și care au cutiei jucat viteze prin și cutie. care au mâncat din pinioane. Da. I-am găsit pe undeva până înăuntru jucându-se golf. Deși golful se joacă într-adevăr, nu se conduce. Acolo e coaie, uite. Da. Ăsta trebuie băgat aici așa. N-a avut electrol și a zis că pune blocant. Da, da. N-a avut sudan. Noi nu da, nu punem sudan. Sub apă sudăm. Da. Sub apă. Sub apă, că se răcește mai bine când sudești, știi? Și nu văd vecinii când faci plama. Da. Deci n-am avut sudan și a zis că nu are bani de electroză și a luat un coaipe de acolo. Bine. Ne vedem pe tura viitoare cu minunăția asta. Vă mulțumim că ne urmăriți chiar dacă nu ne urmăriți. Dați like! Chiuță.